Could we please speed up a little in view of the time we still have available? The Deputy General Director for the Office or rather the Bureau for Inter-Ethnic Relations for the Government of the Republic of Macedonia, Ms. Vera PETUHOV, will now address you. In Romania, but translate in Croatian. Republica Moldova este un stat tânăr independent și foarte clar și-a expus vectorul integrarea în Uniunea Europeană. Republica Moldavia je mlada, samostalna. The Republic of Moldova is a young and independent state. Our vector is the European Union. In Moldavia, 24% din populație. National minorities account for 24% of the total population. Interetnice, care printre atribuțiile funcționale se preocupă și de problema romilor. Deci, ja predstavljam I represent the Office for Interethnic Relations, and we cooperate with 83 NGOs. 11 organizații sunt republicane și avem 36 de organizații la nivel local. We cooperate with 83 organizations, including 11 Roma organizations and a group of 36 organizations on the territory of Moldavia. Romii este deosebit de important pentru Republica Moldova. situația națională manjine. The Roma minority is especially important for the Republic of Moldavia. Roma are an ethnic community which has attracted the attention of various international organizations, including the Council of Europe, the OSCE, the UN, and others. A number of recommendations have been adopted to improve the social and economic status of Roma under the aegis of these organizations. La discriminarea rasială și etnică, Convenția ONU cu privire la eliminarea tuturor formelor de discriminare rasială, Convenția ONU cu privire la drepturile civile și politice, Convenția ONU cu privire la drepturile economice, sociale, culturale, Convenția Europeană a Drepturilor Omului, Convenția Cadru pentru protecția drepturilor minorităților naționale, elaborarea politicilor de incluziune socială, civică, economică și politică, consolidarea cooperării instituțiilor guvernamentale cu organizațiile neguvernamentale a romilor. The Republic of Moldavia has adopted a specific action plan covering the following areas: the ratification of documents pertaining to racial and ethnic discriminations, UN conventions against discrimination regarding social and cultural rights, the European Convention on Human Rights, the Convention for the Protection of Ethnic Minorities, the development of policies for social inclusion, economic and civic policies, cooperation with NGOs, cooperation with Roma NGOs. Dispozițiilor documentului cadrul Uniunii Europene, Guvernul Republicii Moldova a aprobat planul de acțiuni pentru susținerea populației de etnie romă din Republica Moldova pentru anii 2012-2015. In order to implement this decision, the government of the Republic of Moldova has approved an action plan for the Roma population for the years 2012 to 2015.
guvernamentale rome, cât și ministerele de resort. Roma organizations and the line ministries participated in the development of this plan. Propunerilor care au parvenit inclusiv de la organizațiile internaționale. Și în 2012 acest plan a fost aprobat prin modificare. The plan was modified because of suggestions coming from international institutions. Sociocomunitar, educația, muncă și bunăstare economică, sănătate. The plan contains 7 priority areas: promotion of social services and public services, education, prosperity, healthcare, culture, mass media, public administration, public order and documentation. Cu o viziune concret clară a politicilor de susținere a romilor în Republica Moldova. Cheia inclusivă. The action plan has a clear vision of policy for Roma in the Republic of Moldavia. Guvernul Republicii Moldova practic vedea ce face guvernul pentru romi. Anul acesta noi ne-am propus să mergem pe 3 aspecte. Ce face guvernul pentru romi, ce fac romii pentru romi și ce fac romii pentru țară. Deci, ако приемем плану If in the former action plan questions have been put as to what the government is doing for Roma, in this plan the emphasis is on what the government is doing for Roma, what the Roma are doing for Roma, and what the Roma are doing for the country. În procesul incluziunii în societatea moldovenească. The red thread running through all the areas of the plan is to prevent discrimination against Roma and to include them in Moldavian society. Populației de etnie romă, cât și activități de instruire și perfecționare continuă în domeniul lucrului cu minoritățile naționale, a cadrelor didactice, lucrătorilor medicali, funcționarilor publici și altor persoane specificul muncii cărora presupune interacțiunea directă cu populația. This includes work on capacity building among the Roma population and coordinating and improving all activities in cooperation with ethnic minorities, professors, medical practitioners, healthcare providers and others. Să mă opresc la concret ce am efectuat în această jumătate de an în implementarea planului de acțiuni. Dear friends, I will now briefly tell you what we have done to improve things under this action plan. In cooperation with the European Commission, visits were organized in the Republic of Moldavia by experts. Visits by experts were organized by the ministry in Moldavia with the support of OSCE ODIHR in Warsaw. 3 training seminars will be organized in October.
for the coordination and implementation of this plan. A work group has been established under the regulations, there will be meetings with Roma leaders. I'm sorry, we are really running late. Just 1 minute, please. The Republic of Moldavia has undertaken a project pertaining to the role of mediators in the Republic of Moldavia. Posibilității de a participa în cadrul decadei și să mulțumesc organizatorilor și să felicit Croația cu președinția în decadă. Deci miradimos. We are doing our best to include Roma, and we wish to thank Croatia for this decade.